Salutare lume, eu sunt Vlăduț. Eu sunt Bianca. Ăla este muntele Etna. Și noi suntem în Sicilia. Hey mambo, mambo italiano, hey mambo, mambo italiano, go go go. You mixed up the Siciliano, all you calabrese do the mambo like a crazy. Sicilia este cea mai mare insulă de la Mediterană, aflându-se exact între Europa și Africa și fiind separată de continent de strâmtoarea Messina. Numeroase popoare și-au lăsat amprenta pe această insulă, de la greci până la romani, arabi, spanioli și normanzi și până în ziua de astăzi la italieni. De asta o să vedem o diferență culturală destul de mare față de restul Italiei. Tot din acest motiv găsim un amestec de stiluri arhitecturale, de la romanic și până la baroc. Iar misiunea noastră în acest videoclip este să vă arătăm toate astea într-un itinerariu de 4 zile pe coasta de est a insulei. Am pornit la drum din Catania cu această bestie și ne-am stabilit baza în Siracuza, care de altfel e și primul oraș pe care îl vom descoperi. Siracuza, și mai precis districtul Ortigia, este considerat unul dintre cele mai vechi orașe de la Marea Mediterană și în vremurile antice era considerată una dintre marile puteri de aici, fiind ocupată de greci și aliindu-se atât cu spartanii cât și cu corintienii. Aici găsești o colecție importantă de situri arheologice, atât din perioada greacă cât și cea romană, cum ar fi templul lui Apollo pe care îl avem în spate, care este vechi din secolul al VI-lea înainte de Hristos, palate medievale și domul din Siracusa, care este o adevărată bijuterie antică veche din secolul al VII-lea înainte de Hristos, pe locul căreia înainte se afla un templu dedicat zeiței Atena și care a fost convertită în catedrală, așa cum o vedem și astăzi. Fațada este în stil baroc sicilian și cu influențe romane. Putem observa numeroase statui ale diferitor sfinți, iar interiorul este un mix de stiluri arhitecturale, pentru că fiind un templu înainte, sunt coloanele dorice din perioada elenă, dar și multe picturi și sculpturi din perioada barocă, ieșind în evidență un vitraliu cu cina cea de taină, dar și altarul dedicat Sfintei Lucia, care este patroana Siracusei. Sub această piață și implicit catedrală se află numeroase tuneluri și cariere antice care de altfel pot fi explorate dacă vreți. Iar intrarea costă 2 euro și programul de funcționare pentru sezonul de iarnă este de la 8:30 la 5:30, dar țineți minte că ei nu respectă neapărat programul și poate diferi. Dar suficient cu obiectivele turistice, hai să vedem unde mâncăm. Prima oprire a noastră a fost la pastiseria Artale, de unde am luat un croissant umplut cu fistic și o brioșă cu ricota și fistic. Fiecare a costat 2 euro. Un alt loc pe care l-am încercat și pe care vi-l recomandăm este restaurantul Aputia, care are o selecție de paste variate, delicioase, cu prețuri între 9 și 20 de euro și neapărat să încercați berea locală de aici. Iar dacă vreți să fiți mai rapizi, ar trebui să luați un panini de la Borderi și neapărat să vă asigurați că are mozzarella marinată în sos de lămâie. E absolut delicios, un sandwich costă 7 euro. Fiind un oraș cu o foarte mare influență grecească, este normal ca în Siracuza să-și fi făcut veacul și personalități destul de importante. Una dintre acestea este Arhimede, care chiar s-a și născut aici și care are o piață cu numele său, pe care o puteți vedea în spatele meu, unde ne atrage privirile această fântână din spate. Care este fântâna zeiței Diana, care este ilustrată ca zeița vânătorii și bineînțeles putem observa asta și aici pentru că are un arc în mână și un cățel care duc cu ideea la vânătoare. În plus, ea încearcă să protejeze pe Aretuza de către un admirator secret care o văzuse în timp ce făcea baie și s-a îndrăgostit de ea. Probabil vă întrebați cum am ajuns să bem prosecco într-un palat, așa că hai să vă lămuresc. Locul în care suntem este Palatul Borgia și a apărut prin uniunea a două familii nobile, Borgia și Impellițeri. A fost construit în 1760 în elegantul stil baroc sicilian și în fiecare cameră sunt numeroase decorațiuni și fresce ce ilustrează fie viața oamenilor de la acea vreme, fie legende din mitologia romană. Un element interesant este blazonul celor două familii, care, deși a fost restaurat pe jumătate, poate fi vizualizat în întregime printr-o oglindă. Pe traseu este și un balcon de unde poți admira o priveliște superbă către piața Domnului din Ortigia. Intrarea costă 7 euro și pe lângă camerele maestoase ai și un ghid pe o tabletă care îți explică la ce te uiți și un pahar de prosecco la finalul turului.
toate astea, Prosecco nu ține de foame. Însă spre norocul nostru am găsit acest restaurant drăguț cu o atmosferă superbă. Se numește Moon și are specialități locale reinterpretate, cum ar fi aceste paste de loc din Palermo, ce conțin alge de mare în loc de sardine. Prețurile variază între 7 și 14 euro și mâncarea este delicioasă. Aventura noastră continuă în zona de sud a insulei, unde este reprezentativ stilul baroc sicilian, a cărei poveste începe de la o tragedie, de fapt, de la un cutremur din 1693, care a distrus foarte multe orașe din această zonă. Unul dintre aceste orașe este chiar Noto, unde ne aflăm acum. Astfel, planul de reconstrucție a orașului era de a crea un centru urban linear, perfect proporționat, care să ofere multiple panorame. Acum, cum știm noi, orașul este împărțit în 3 părți de către 3 drumuri principale care parcurg orașul de la est la vest. Totodată, cifra 3 este magică pentru că a împărțit orașul și în 3 clase sociale. În partea de sus a orașului locuia nobilimea, la mijloc locuia clerul, iar în partea de jos oamenii obișnuiți. Din acest motiv, pe strada principală unde ne aflăm chiar acum, putem observa și foarte multe biserici. Și pe lângă multitudinea de biserici, puteți să vizitați și Palazzo Ducezio sau primăria. De ce este așa importantă? Motivul ar fi o cameră ovală sau camera oglinzilor, în interiorul căreia puteți admira un tavan pictat cu o tehnică specială. El este plat, dar voi îl veți vedea ca un stuco. Dacă mai mergi câțiva pași de la catedrală, vei da probabil de una dintre cele mai frumoase străzi din acest oraș, Via Corrado Nicolaci, care de altfel găzduiește în fiecare an, în a 3-a duminică din mai, un festival al florilor și fiecare an are și o tematică reprezentând câte o țară. Un alt oraș reprezentativ pentru arhitectura barocă siciliană este Ragusa. El a fost reconstruit odată de normanzi în secolele 11 și 12 în urma atacului piraților arabi, dar a fost atât de distrus de cutremurul de care v-am povestit anterior, încât a fost construit un nou oraș pe un platou înalt din vest. Dar localnicii au fost atât de afectați de faptul că s-a construit un nou oraș, nu le-a convenit, și așa au decis să reconstruiască și să reclădească vechile clădiri distruse. Acum avem 2 locuri cu 2 fețe, cu 2 jumătăți și cu 2 suflete. Ziua a treia o vom petrece pe Etna. Muntele Etna este cel mai activ vulcan aflat în Europa și una dintre cele mai populare destinații turistice din Sicilia, având înălțimi până la 3300 de metri. Totuși, să nu vă așteptați să puteți urca până la cei 3300 de metri, pentru că probabil acolo este magmă, este foarte periculos. De altfel, este o lege care reglementează felul în care se poate urca pe acest munte. Astfel încât toate excursiile pe care le puteți lua încep de aici, de la Etna Sud, unde ne aflăm și noi, și puteți urca și singur până la 2500 de metri sau puteți lua o telecabină până acolo, depinde cât de energici vă simțiți. Iar de la 2500 de metri, numai cu ghid se poate urca până la acest platou de 2920 de metri, unde este posibil să vedeți și craterul vulcanului, dacă aveți condiții de vreme bună și nu sunt nori, cum avem acum. Sau mai aveți o opțiune, toți de aici, de la punctul Etna Sud, să luați un ATV, cu care vă veți plimba pe aici prin împrejurim și veți vedea diverse puncte interesante de aici, de pe Etna. Noi am ales cea de-a doua opțiune și sperăm că o să fie destul de fain.
Doamne, ce experiență a fost, efectiv nu-mi vine să cred că am făcut asta. Da, inițial ne gândeam să luăm prima variantă, cea cu telecabina, pentru că e mai rapidă și nu voiam să pierdem prea mult timp aici, dar un băiat care lucrează pe aici ne-a spus că merită mai multă experiența cu ATV-ul și chiar a meritat, pentru că mergi pe tot felul de drumuri, te duce și pe pietriș, gropi, rocă vulcanică, foarte fain. Iar după ce ajungem în punctele de interes, care sunt peștera și așezarea omenească, ghidul chiar explică destul de fain. Ne-a arătat cum s-au format crăpături în peștera aia de la magma vulcanică, cum a început să crească vegetație datorită temperaturii foarte bune. Plantele respective au rădăcinile în peșteră și își trag umiditatea de acolo. Și încă un lucru foarte interesant este un viewpoint, de fapt sunt mai multe viewpoint-uri din curbe cumva, unde am avut norocul, am înțeles că sunt oameni care nu au fost la fel de norocoși ca și noi, unde s-au răsfirat toți norii și se vedea atât de frumos vulcanul, Doamne! Da, drumul dus și cel întors au fost diferite, iar cel întors a fost pentru a putea vedea priveliștea asta către munte. Vara este și mai fain pentru că poți urca până la platoul de care vă spunea Vlăduț mai înainte, și anume Torre del Filosofo, turnul filozofului. Și pe lângă asta, hai să vorbim puțin niște prețuri, nu vrei? Da. Deci toată experiența a costat 50 de euro, o puteți lua de aici, nu știu dacă se vede, scrie excursii în spate. Și pe lângă ATV ți se dă și echipament, geacă, cască, mănuși, toate incluse în preț. Dacă aveți GoPro, noi n-am știut, să fiți siguri că vă luați, sau aveți, dacă aveți deja, să vă luați suportul de preț pe cască, pentru că au căști speciale pentru GoPro, asta pentru persoanele interesate. Iar experiența cu telecabina durează 15 minute pe sus, 15 minute în jos și este 60 de euro de persoană. De altfel, aici în zonă puteți găsi restaurante, dacă vreți să vă opriți să mâncați după, suveniruri, tot în același magazin. Sunt destul de multe activități de făcut și eu aș zice că Etna este un must-do dacă vii în Sicilia. Dar suficient cu asta și cu norii aceștia minunați, pentru că acum mergem în Catania, locul unde de altfel am și aterizat și de unde vom pleca înapoi spre casă. Este un oraș murdar, greu de acceptat, unde traficul este foarte încărcat, foarte aglomerat, dar în același timp are câteva lucruri importante pe care ar trebui să le reținem. Este al doilea cel mai mare oraș din Sicilia după Palermo. Aici a fost prima universitate din Sicilia și este un bun punct de plecare pentru toată excursia pe coasta de est. Nu v-am recomandat să vă luați cazare aici sau să încercați să stați mai mult de o zi, pentru că s-ar putea să vă dea o imagine greșită despre ce înseamnă Sicilia. Dar asta nu înseamnă că nu ar trebui să-i dați o șansă, pentru că are multe de oferit datorită unei istorii foarte bogate. Fondat de greci în 729 înainte de Hristos, orașul a fost ocupat de multe alte popoare care și-au pus amprenta de-a lungul timpului. Se află în proximitatea muntelui Etna și asta este o binecuvântare pentru priveliștile pe care le poți admira de-a lungul zilei, dar în același timp și un blestem, pentru că erupțiile violente ale vulcanului au amenințat de multe ori integritatea orașului. Pe lângă asta, s-a mai confruntat cu două cutremure majore și bombardamentele celui de-al doilea război mondial. În ciuda ghinionului, are născut din cenușă de fiecare dată, astăzi având o față industrială, dar care reușește să păstreze elemente cheie ale stilului baroc sicilian. Și unde poți să-l descoperi mai bine, dacă nu pe una dintre cele mai cunoscute străzi ale orașului, Via Etnea, care te poartă printre magazine, clădiri vechi și noi, către Catedrala Metropolitană Sfânta Agata. Și dacă tot am ajuns până aici, de ce să nu și intrăm? La fel ca orașul, a fost reconstruită de mai multe ori din cauza dezastrelor naturale, iar forma pe care o vedem astăzi este cea de după cutremurul din 1693, în stilul baroc sicilian, bineînțeles. Hai că înveți rapid. Odată ce intri, ești întâmpinat de niște picturi și sculpturi superbe ce ilustrează povești din Biblie. Uită-te spre tavan și vei vedea freșcele impresionante ce au fost conservate pentru sute de ani. Totuși, catedrala nu este doar o amintire a trecutului. Oamenii vin până în ziua de azi să admire frumusețea acestui loc. Deci dacă te afli vreodată în apropiere, nu ezita să faci o oprire. Nu știi niciodată ce ai putea descoperi. Bine ați venit în perla Siciliei, Taormina. Aici este una dintre stațiunile de lux ale insulei, unde vin foarte multe vedete în vacanță. Istoria
orașului ca resort turistic a început undeva în 212 înainte de Hristos, când Taormina a căzut pradă romanilor și când acesta a devenit o destinație de lux pentru nobilime și pentru tot ce însemna oameni care își permit să ajungă până aici. Un moment foarte important în istoria Taorminei este anul 962, când aceasta a fost invadată de arabi, care au adus foarte mari progrese pe partea de agricultură, învățându-i cum să irige și să cultive citrice, care astăzi sunt foarte reprezentative pentru această insulă și unul dintre cele mai mari exporturi. Totodată au adus progrese pe partea de medicină, filosofie și matematică și se zice că aceasta a fost una dintre cele mai prospere perioade pentru Taormina. Orașul în sine este mai mult despre uitat decât despre făcut, motiv pentru care a fost vizitat și de personalități marcante din istoria noastră, printre care Goethe, Klimt, Dumas, Oscar Wilde, Elizabeth Taylor sau Woody Allen. Dar cu toate că este un oraș în care să te uiți mai mult, ar fi și o listă de obiective pe care ar trebui să le treci în revistă. Cel mai faimos obiectiv din Taormina este cu siguranță teatrul grecesc pe care îl vedeți în spatele meu și care datează din secolul III înainte de Hristos. El apare prima dată pe vremea când Sicilia era o colonie grecească, însă a fost folosit și pe vremea Imperiului Roman, forma sa actuală datând probabil de pe vremea împăraților Adrian și Traian, care au făcut o reconstrucție aici. El a fost folosit ca teatru de-a lungul timpului, însă în momentul în care a fost transformat în arenă a găzduit și lupte. Totuși, astăzi s-a întors la originile sale și vara sunt difuzate aici filme în aer liber. Probabil ați observat că este uriaș și asta este pentru că după cel din Siracusa nu este doar cel mai mare din Sicilia, ci din toată peninsula italică și Africa de Nord. Da, și poate acomoda până la 5.000 de persoane. Totodată aici poți avea parte și de niște priveliști minunate, atât către orașul Taormina, cât și către mare, care se vede chiar în spatele meu, iar dacă ne uităm puțin atent, putem vedea chiar și strâmtoarea Messina care leagă insula de continent. Intrarea costă 10 euro preț întreg și 5 euro pentru tineri între 18 și 25 de ani. Durata vizitei este undeva la 30 de minute, pentru că nu ai foarte multe informații expuse, dar îți poți lua și ghid audio. Lista de obiective poate continua cu Vila Comunale di Taormina, care a fost construită în secolul al XIX-lea de către o nobilă din Regatul Unit. Această nobilă a adus în această zonă conceptul de parc englezesc și astăzi putem găsi o varietate foarte mare de vegetație și faună, de la plante cum ar fi palmiere, aloe, tot felul de flori colorate și foarte multe specii de păsări. Și pe lângă aerul curat și liniștea de care te poți bucura aici, este și această priveliște superbisimă către golf și bineînțeles către muntele Etna. Pe lângă asta puteți găsi și o torpilă folosită de către armata italiană în al doilea război mondial. Știu, foarte neașteptat. Dar până la urmă nu uita să te relaxezi și să te bucuri de moment. În Sicilia, pe lângă lămâi și portocale, vei mai găsi și foarte mult fistic, iar dacă ești un fan al acestuia, atunci Nove din Taormina este locul unde vrei să te afli, pentru că aici găsești tot felul de preparate pe bază de fistic, de la cremă cu fistic până la pesto cu fistic, sărat, dulce, în orice combinație le vrei, chiar și preparate proaspete pe care le poți servi aici la o masă, cum o facem și noi acum. Ne-am luat un gelato, bineînțeles, pentru că ne place extrem de mult, în special cu aromă cu fistic, cannoli, care este un preparat tradițional sicilian, și un rol cu fistic. O altă delicatesă pe care trebuie neapărat să încercați în Sicilia este cu siguranță granita și vă invit chiar să o faceți în Taormina la Bambar. Un păhărel din ăsta costă 4 euro, poți combina două arome și poți să ții și o brioșă care va costa în plus 1,2 euro. Locul acesta este foarte faimos nu doar pentru decorul superb pe care îl are, ci și pentru că a apărut în White Lotus. Dacă o să veniți în Sicilia, probabil o să vedeți peste tot aceste două capete. Ce reprezintă ele?
El este un maur, iar legenda spune că el a venit aici în Sicilia și s-a îndrăgostit de această femeie, numai că el avea soție și copii. Iar când ea a aflat de asta, i-a tăiat capul. Deși povestea este una tristă, Teste di Moro, pe numele lor, au ajuns astăzi un simbol al Siciliei întâlnit la tot pasul. Taormina este unul dintre locurile în care se expune cel mai tare această intrigă, capetele din ceramică fiind foarte comune în decorațiunile balcoanelor caselor sau în interioarele restaurantelor. Că tot am adus vorba de Taormina, acum înțelegem de ce este numită Perla Siciliei, fiind unul dintre locurile unde ne-am simțit și noi cel mai bine. Aglomerată, vibrantă și chiar colorată sunt cuvintele care o descriu perfect. Dar ce-ar fi să-ți spunem că la doar 5 km se află o altă perlă mai puțin cunoscută? Chiar sus, pe stânga pe care o vedeam din Taormina, aveam să descoperim o terasă naturală construită în jurul unui castel normand și al cărui nume este Castel Mola. O specialitate a acestui loc este vinul de migdale, care a apărut odată cu o cafenea fondată de călugări în secolul al XVIII-lea ce se numește San Giorgio. Pe aici puteți vedea coasta ionică, coasta Calabriei, strâmtoarea Messina, golful Sant'Alessio, muntele Etna și chiar golful Giardini Naxos. Fața pieței satului se află biserica Sfântul Antoniu, care acum este folosită ca auditorium, însă ea are origini mult mai vechi de atât. Înainte de a pleca din Castel Mola, nu uita să încerci migdale învelite în zahăr, muștar cu smochine și fructele de cactus. Și ca să încheiem în forță, vă prezentăm un ultim restaurant pe care îl găsiți în Taormina. Se numește Bottega del Formaggio și pe lângă foarte multe sortimente de brânză, poți încerca niște platouri tradiționale siciliene. Prețul unuia de 2 persoane variază între 26 și 38 de euro, iar noi l-am ales pe cel la 35 de euro, care arată cam așa. N-am putut să-l terminăm, să știți, cu toate că era delicios. Tot de aici am plecat și cu un suvenir, acest ulei de măsline cu portocale, care a fost 7 euro. Poftă bună! Și ăsta a fost itinerarul nostru de 4 zile pe coasta de est a Siciliei. Dacă v-a plăcut, nu uitați să ne dați un like, să ne dați subscribe ca să ne susțineți canalul și să fiți la curent cu tot ceea ce postăm, bineînțeles cu tot cu clopoțel de notificări. Dați un share la prieteni și ne vedem data viitoare. Pe curând! Pa!